Hello guys! Știți că n-am mai postat de mult pe YouTube, așa că astăzi fac vlog. Astăzi este ceva eveniment, Gather 25. Așa că m-am gândit să fac vlog. Și da, acum e 7 și 6 minute, cred. So yeah, să-mi aleg un outfit drăguț. Vai, atâta mii de somn. Ok, this is the outfit. Am făcut sandwich method. Mi-aș fi luat oia roz noi, doar că poate mă calc acolo cineva și nu vreau să mi se murdărească. Apropo, happy 1 martie, happy mărțișor. Da. Și acum să ne machiem. Am mai făcut un clip pe YouTube. Nu știu când îl termin de editat. Am făcut miercuri. Make-up tot și da. O să-l postez cândva, dar nu știu exact când. Dar îl postez eu. Bun, get ready with me. N-am mai făcut de mult vlog. Din vară, de când ne-am dus în Barcelona. Așa mi-ar mai plăcea să ne mai ducem o dată. Ar fi foarte fain. Acum, dacă mai merg undeva cu Bia sau așa, cred că o să fac vlog. Pentru că da, și o să-l fac mai interesant, pentru că data trecută nu prea am reușit să filmez foarte multe. Ce cute arată ăsta pe ăsta. No, bun, hai să începem. Nu săptămâna, apropo. Eu n-am mai fost la niciun eveniment de genul, e prima oară. Și chiar 25 e un fel de concert, dar nu chiar concert. E un eveniment. Că se și cântă, din câte am înțeles, dar nu numai. Și acolo sunt creștini din toată Europa. Și da, eu cred că o să fie foarte fain. Sper. Nu știu exact câte persoane o să fie, dar o să fie foarte multe. La Cluj se ține. Și da, merge aproape toată biserica, gen de la noi. Bine, mai mult tineretul, adulții nu prea merg. Mai mult tinerii. Bine, mama vine, dar nu. Ok, contur. Eu nu prea am spațiu de stocare în telefon și nu știu exact cât o să-mi ajungă. Deci vlogul nici nu cred că o să fie chiar așa de lung. Dar poate îl fac eu cumva mai lung. De 20 de minute sper să fie. Sincer, pentru că mi-ar plăcea să nu fie chiar de 10 minute, hai pe bune. O să încerc, dar nu știu dacă am spațiu de stocare. Dar trebuie să și fac spațiu, dar nu știu cum, că trebuie să-mi șterg, cred că din schițe, mai multe poze. Și da, că un timp iar și aveam mulți gig, aveam vreo 20, dar acum iarăși am 5. Folosim produsele de la Flower Nose, cel mai superbe. Am făcut blush-ul ăsta. Superb. Deci ador shade-ul și așa de bine miroase. Ce quality bun, wow. Dacă doriți să comandați, puteți intra pe site-ul lor și folosiți în codul pentru 5% reducere. Bun, și pe celălalt. Rascat. Ador formula, ador totul la el, cum se blendește tot, efectiv. De acum cred că pe asta să folosesc. O să las un pic să se usuce, ca să se blendească mai bine. Până atunci ne cărluim genele. Scorează cum o să fie, că n-am mai fost niciodată. Și da. Și o să vină și o fată, Taya, care zic că e foarte faimoasă. Și cântă. Cântă melodii creștine și compune melodii creștine. Și da, cred că o să fie fain. Bun, acum hai să blenduim, să vedem. Pun așa mai aproape. Ok. Super cute. Se vede. Ador. Bun, pudră. Folosesc pe cea de la Charlotte, pentru că, da, bun. Mă dau șpicel totuși. Rimel, cel mai bun rimel.
părerea mea. Panorama de la L'Oreal. L-ador. Doamne, ce sunete fac porumbei, frate, la 7 dimineața. Nervanțios că se aud din pod, gen. Ce fain am făcut. Și buze plumped am de dimineață. Super faină. Doamne, atât ce din gură porumbeilor. Că tâmpesc. Ok, nu mai fac un pic. Totuși. Bun, știu că m-am murdărit, dar știți că mă șterg când mă duc jos, ca de obicei. Așa. Highlighter, să-l folosesc pe preferatul meu, tot de la Flower Nose. Nu există un highlighter mai superb și să nu mai zic și de interior. Hai de capul meu. Bun, deci superb. Asta e frumos și le iau numai așa de pe margine. Ca să nu pară folosit, că mi-e milă rău de el, că e prea frumos. Asta e singurul lucru n-aș pe la Flower Nose, că le face superbe. Și e foarte milă să le folosești. Că sunt prea frumoase. Și puțin, am să mă fac aici, dar puțin. Ok, m-am făcut cam mult. Ok, nu știu dacă o să folosesc sau nu un pic de sclipici aici. Nu știu. Creion. O să folosesc și lip cream-ul de la Flower Nose. Superb. Absolut superb. N-am să vorbesc pentru că mă concentrez. Îmi place acum să-mi line-uiesc Cupid's Bow. Arată super cute. Doar că aici e ascuțit, aici nu. Așa. Super. Deci, e superb și atât de moale. Stai să vă arăt oare. Să încerc. Ok, nu pot, dar abia de la ating și atât de moale. Și e un shade super fain. Doar că am pus foarte mult. Fin, gen... Oh, pare mare așa, dar e fin când faci așa. Mai am unul, doar că e prea roșu. Ăsta e chiar roșu. Da, nu, e fain. Cred că mă fac și cu gloss. Ador. Very cute. Da, bun. Păi am terminat make-up-ul. O să mă dau cu puțin setting spray. Da, bun. Nu știu. Cred că mă duc jos. Cred că o să-mi iau și o geantă. Să-mi pun astea în caz că mai fac buzele. Și cam atât. O să revin mai încolo. Probabil când sunt mașină sau nu știu. O să văd eu. Bye! Ok, aparent mai avem timp de stat, așa că o să stau în pat și mă uit la televizor. Și mănânc și micul dejun și după prăjitură. Și dacă mai am timp, poate mănânc după înghețată. Ok, zici că e noapte, dar am ajuns. E, cred că 10:30 și numai de la 12 sau nu știu cât putem intra. No. Și e o coadă imensă. Da. Deci, da, ne vedem acolo. Ok, acum mâncăm. Suntem aici de vreo oră. Am în casă mai filmăm. Super. E super fain. Ok, am intrat. E imens, e super fain, dar da, hai să vă arătăm. Ok, mai avem câteva minute, foarte puțin și începe.
se aude ceva în primul rând. De fapt începe la 1. Ai zis 1 jumătate. Începe la 1. Atât de fain se vede. Super fain. Niciodată n-am mai văzut așa de concert. Zic că sunt la Ari. Da, eu am văzut mai mare. Ok, ahí das todo. Not yes, who's going? How far are we going to go? Where are the finances coming from? What are the obstacles going to be? Not yes to the plan. Yes, Lord. Yes to sovereign God, a gracious God, a loving God, a healing God, the way, the truth, and the life. Yes to you. Wherever you go, I want to go. Temptation comes my way, where I cannot stand or fall. Jesus, teach my soul. Știu că se vede rău, dar s-a terminat evenimentul și a fost atât de fain, efectiv ador. Și acum mergem la mall să mâncăm. Ok, am ajuns acasă. Deci brățara. O să-mi fie dor. A fost cel mai fain eveniment. Efectiv, a fost un vibe atât de extraordinar și o atmosferă minunată. N-am mai prea apucat să filmez unde am mai fost și așa. Mi-am schimbat poziția. Dar am ajuns acasă. A fost totul super fain, din nou. Când țin părul și machiajul mi s-a dus efectiv tot. Și da, dacă mai vreți vloguri de genul, nu uitați să vă abonați.
să dați like și atât. Bye!